S-a terminat. Telefonul e tăcut. Nu mai sunt mesaje de explicat, nu mai sunt tonuri de descifrat, nu mai e niciun incendiu emoțional de stins. Haosul, acea furtună care a fost vremea ta de zi cu zi, s-a oprit și locul lui nu este pace. În locul lui este o liniște asurzitoare, o liniște care vibrează, care apasă pe timpane mai tare decât orice țipăt. Corpul tău însă nu știe că s-a terminat. Stă încă în poziție de gardă, cu umerii încordați, cu maxilarul încleștat, așteptând următorul impact. Respirația e scurtă, superficială, ca și cum ai fi încă în mijlocul luptei. Te uiți la ecranul negru al telefonului și o parte din tine, o parte pe care ți-e rușine să o recunoști, aproape că dorește să se aprindă. Degetul mare plutește deasupra contactului, ispitit să scrie ceva, orice, doar pentru a sparge această tensiune insuportabilă. Nu din dragoste, nu din dor, ci din sevraj. Sevrajul de la o stare de activare pe care sistemul tău nervos a ajuns să o confunde cu viața însăși. Aceasta este una dintre cele mai derutante și dureroase etape ale recuperării după o dinamică toxică. Momentul în care obții exact lucrul pentru care te-ai rugat, liniștea, și descoperi că se simte ca un gol, ca o absență, ca și cum ceva vital a fost smuls din tine și, în mod paradoxal, acel ceva era chiar suferința. Cum este posibil ca pacea să doară mai mult decât războiul? Răspunsul nu este în mintea ta logică, este în corpul tău. Este în anii în care sistemul tău nervos a fost antrenat să funcționeze la un nivel de alertă maximă. A fost un mediu în care a trebuit să scanezi constant starea de spirit a celuilalt, să anticipezi următoarea criză, să fii mereu pregătit să te aperi, să explici, să calmezi. În acest regim de supraviețuire, hormonii de stres, cortizolul, adrenalina au devenit combustibilul tău zilnic. Creierul tău a creat căi neuronale puternice care asociază această stare de hipervigilență cu conexiunea, cu importanța, cu faptul de a fi în viață. Haosul era dovada că relația există. Drama era dovada că sentimentele sunt intense. Lupta era dovada că îți pasă. Așadar, când haosul dispare, corpul nu interpretează asta ca pe o eliberare. O interpretează ca pe o moarte, ca pe o linie plată pe un monitor cardiac. Nu mai există stimuli, nu mai există urgențe de rezolvat, nu mai există validarea, chiar și una negativă, că ești necesar, că joci un rol, și în această tăcere, în acest vid de stimuli, apare o întrebare terifiantă. Și acum? Acest gol nu este o slăbiciune. Nu înseamnă că îți lipsește persoana sau abuzul, înseamnă că sistemul tău se detoxifică. Este la fel ca un dependent care renunță la drogul său. Primele zile sunt cele mai grele, corpul urlă după doza familiară de chimie, chiar dacă acea chimie îl distrugea. Tu nu tânjești după persoană, tânjești după starea de activare pe care o provoca acea persoană. Tânjești după familiaritatea durerii pentru că, cel puțin, durerea era ceva ce știai cum să gestionezi. Liniștea, în schimb, este un teritoriu complet nou și necartografiat. Și tot ce este nou este perceput de creierul reptilian ca o potențială amenințare. Aici se află cel mai subtil mecanism prin care o dinamică toxică își păstrează accesul la tine chiar și după ce s-a încheiat. Acest sentiment de gol este poarta din spate, este vulnerabilitatea supremă, pentru că atunci când golul devine prea inconfortabil, când tăcerea devine prea apăsătoare, vei face aproape orice pentru a-l umple. Vei începe să reinterpretezi trecutul. Poate nu a fost atât de rău. Vei începe să te îndoiești de decizia ta. Poate am fost eu prea dur, prea intolerant. Vei începe să cauți semne, să verifici rețelele sociale, să aștepți un mesaj. Și exact în acel moment de vulnerabilitate, adesea mesajul apare. Un simplu "bună" sau "ce faci?". Un text care nu spune nimic, dar care testează totul. Testează dacă ușa mai este deschisă. Testează dacă golul din tine este suficient de mare pentru ca vechiul haos să se poată strecura la loc.
Pentru că persoana din cealaltă parte a dinamicii, în mod conștient sau nu, știe acest lucru. Știe că liniștea este cel mai mare dușman al tău la început și mizează pe faptul că vei alege familiaritatea zgomotului în detrimentul terorii tăcerii. Reacția ta la acel mesaj, impulsul de a răspunde imediat pentru a umple golul, este exact modul în care ciclul se perpetuează. Nu este vorba de iubire, este vorba de acces. Claritatea, pe de altă parte, este momentul în care înțelegi că prioritatea ta nu mai este să umpli golul cu orice preț. Prioritatea ta este să înveți să stai în el, să respiri în el, să îl lași să existe fără să te grăbești să-l mobilezi cu vechea suferință. Această trecere de la a trăi pentru reacție la a căuta claritatea este una dintre cele mai profunde transformări interioare. Nu este un proces intelectual, este un proces visceral, corporal. Este o reeducare a fiecărei celule din corpul tău. Este să înveți un nou limbaj, limbajul calmului. La început acest limbaj sună ca o tăcere goală, dar cu timpul, dacă ai răbdare cu tine, începi să auzi nuanțele. Începi să distingi între golul care înseamnă absență și spațiul care înseamnă potențial. Golul este ceea ce simți când rolul tău a dispărut. În dinamica haotică aveai un rol foarte clar. Erai salvatorul, erai cel care înțelege, erai cel răbdător, erai sacul de box emoțional, erai cel care ținea totul la un loc. Aceasta era persoana ta, masca socială pe care o purtai și cu care, în timp, ai ajuns să te identifici complet. Această mască, oricât de dureroasă, îți oferea un sens al identității și un scop. Eu sunt cel care poate îndura. Eu sunt singurul care îl înțelege cu adevărat. Fără mine s-ar prăbuși. Când dinamica se oprește, rolul tăcut moare. Scena este goală, publicul a plecat, iar tu rămâi în costum, fără replici. Vidul pe care îl simți este doliul pentru pierderea acestei identități. Este spaima de a nu ști cine ești fără această funcție. Această criză de identitate este profundă. Pentru că dacă nu ești salvatorul, cine ești? Dacă nu ești cel care absoarbe durerea altuia, ce rămâne din tine? Aici intervine psihologia profundă. Carl Jung spunea că scopul vieții nu este perfecțiunea, ci împlinirea, devenirea unui întreg. Asta înseamnă integrarea tuturor părților noastre, nu doar a celor bune. Rolul de salvator, de persoană bună și înțelegătoare, este doar o parte a ta. Adesea, este partea pe care o arătăm lumii pentru a fi acceptați și iubiți. Dar sub această persoană se află umbra, toate acele părți pe care le-am reprimat pentru că le consideram inacceptabile, furia, egoismul, nevoia de a fi lăsat în pace, oboseala de a mai purta greutatea altuia. Haosul dinamicii toxice, în mod paradoxal, menținea umbra la distanță. Atâta timp cât erai ocupat să salvezi, să repari, să reacționezi, nu aveai timp sau energie să te confrunți cu propria ta furie reprimată sau cu propria ta epuizare. Când haosul se oprește și tăcerea se instalează, umbra începe să iasă la suprafață. Golul pe care îl simți este, parțial, spațiul în care aceste sentimente interzise încep să respire. Și este înfricoșător. Este mai ușor să te întorci la drama familiară a celuilalt decât să stai față în față cu propria ta dramă interioară ignorată de atâta timp. A alege claritatea în detrimentul reacției înseamnă a alege să te întâlnești cu tine însuți în acest spațiu gol. Înseamnă să permiți acestor sentimente din umbră să existe fără să le judeci, să recunoști furia fără să acționezi destructiv, să recunoști oboseala fără să te simți vinovat, să recunoști nevoia de spațiu fără să o etichetezi drept egoism. Acesta este începutul individuației, procesul de a deveni cine ești cu adevărat, dincolo de rolurile pe care le-ai jucat pentru a supraviețui. Haideți să intrăm într-o scenă mai concretă. O scenă care poate părea banală, dar care conține toată greutatea acestei transformări. Au trecut 3 zile. 3 zile de tăcere. Fără certuri, fără împăcări dramatice, fără mesaje la 2 dimineața. Încerci să te bucuri de asta.
Ți-ai făcut un ceai, te-ai așezat pe canapea cu o carte pe care voreai de mult să o citești, camera este scăldată în lumina blândă a după-amiezii. Totul ar trebui să fie perfect. Dar nu este. Citești același paragraf de 5 ori și nu înțelegi nimic. Gândurile tale nu sunt la carte, sunt în altă parte, într-un circuit de așteptare. Fiecare zgomot de afară, o sirenă în depărtare, o ușă trântită la un alt etaj, îți trimite un fior pe șira spinării. Corpul tău este un arc încordat. Te ridici și mergi până la bucătărie, dar nu știi de ce te-ai dus. Te întorci. Te uiți la telefon. Ecranul este negru. O parte din tine simte o ușurare imensă. O altă parte, mai veche și mai puternică, simte o panică surdă. Tăcerea nu se simte ca o eliberare, se simte ca o așteptare. Ca și cum ești în ochiul uraganului și știi că pereții de vânt și ploaie se vor întoarce în orice moment. Este o liniște plină de absență și în această liniște încep să apară vocile. Nu vocile altcuiva, vocile tale. Poate am exagerat, poate dacă aș fi spus lucrurile altfel, era și vina mea. Nu e corect să arunc totul asupra lui/ei. Poate că suferă acum, poate are nevoie de mine. Aceasta este mintea dependentă care încearcă să raționalizeze o întoarcere la sursa chimiei sale. Este mecanismul de autosabotaj care se activează atunci când schimbarea devine prea reală, prea înfricoșătoare. Degetul se mișcă din nou spre telefon. De data asta nu doar plutește. Deschide vechea conversație. Citești ultimele mesaje. Inima începe să bată mai tare. Corpul tău primește un mic val din vechea chimie. E un sentiment familiar, aproape reconfortant în durerea lui. E ca și cum ai zgândări o rană doar pentru a te asigura că încă e acolo. Și exact în acest punct ai o alegere. Este o alegere mică, tăcută, pe care nu o va vedea nimeni. Poți continua, poți scrie acel mesaj, poți deschide din nou ușa haosului. Sau poți face ceva radical de diferit. Poți pune telefonul jos. Poți să te uiți pe fereastră. Poți să îți aduci atenția la respirația ta. Să simți cum aerul intră și iese. Să observi tensiunea din umeri și să-i lași conștient să coboare. Să simți contactul picioarelor cu podeaua. Să te ancorezi în realitatea fizică a camerei aici și acum. Nu în trecutul conversațiilor. Nu în viitorul scenariilor catastrofale. Aici, acum. Și în acest moment stai cu golul. Nu încerci să-l repari, nu încerci să îl alungi, doar îl observi. Simți disconfortul, simți anxietatea, simți tristețea. Le lasă fie acolo ca pe niște nori care trec pe cerul conștiinței tale. Nu ești norii, ești cerul. Aceasta este claritatea. Claritatea nu este un gând, este o stare de prezență. Este capacitatea de a observa impulsul de a reacționa și de a alege să nu o faci. Nu pentru că ești rece sau indiferent, ci pentru că înțelegi că a reacționa din acest loc de gol și panică nu face decât să te arunce înapoi în furtună. Claritatea este să înțelegi la nivel corporal că liniștea ta este mai prețioasă decât orice dramă, oricât de familiară ar fi ea. Acest proces de a învăța să stai cu golul este de fapt un proces de a-ți recupera corpul. După ani de zile în care a fost un simplu vehicul pentru reacții, un barometru pentru starea altcuiva, corpul tău trebuie să redevină al tău. La început, senzațiile sunt confuze. Anxietatea se simte ca un roi de albine în piept, tristețea ca o greutate pe umeri, golul ca o gaură în stomac. Tendința naturală este să fugi de aceste senzații, prin muncă excesivă, prin mâncare, prin socializare forțată sau, cel mai periculos, prin recontactarea sursei haosului. A alege claritatea înseamnă a face opusul, înseamnă să te întorci spre senzație. Când simți roiul de albine, în loc să deschizi telefonul, pui o mână pe piept. Respiri în acea zonă. Nu pentru a face senzația să dispară, ci pentru a-i semnala corpului tău: te văd, sunt aici cu tine, ești în siguranță. Este un act de autocompasiune radicală.
Este ca și cum ai deveni părintele calm și iubitor pe care sistemul tău nervos nu l-a avut niciodată în acele momente de criză. Treptat, pe măsură ce repeți acest proces, se întâmplă ceva miraculos. Senzațiile încep să se schimbe. Roiul de albine se transformă într-o vibrație mai blândă. Greutatea de pe umeri se topește, iar gaura din stomac, golul, începe să se simtă diferit. Nu mai este un vid care absoarbe, ci un spațiu care se deschide. Este spațiul în care pentru prima dată după mult timp începi să te auzi pe tine. Îți auzi propriile gânduri necontaminate de nevoia de a le justifica în fața altcuiva. Îți simți propriile nevoi, neumbrite de urgențele altuia. Începi să redescoperi lucruri simple. Gustul cafelei de dimineață, căldura soarelui pe piele, muzica pe care îți place să o asculți. Acesta este momentul în care golul se transformă în libertate, dar este o libertate care trebuie apărată, pentru că vechiul sistem nu renunță ușor. Vechea identitate de salvator, acea parte a ta care își lua valoarea din a fi indispensabilă, va încerca să te tragă înapoi. Vocea ei poate suna foarte convingător pentru că este vocea unei părți din tine. Ești un om bun. Nu poți să abandonezi pe cineva la greu. Egoismul nu-ți stă în fire. Uite, ai devenit rece și distant. Nu ești tu ăsta. Aici, claritatea înseamnă să poți vedea această voce nu ca pe un adevăr absolut, ci ca pe manifestarea unei strategii de supraviețuire care a devenit depășită. Poți să-i răspunzi cu blândețe în interiorul tău. Îți mulțumesc că ai încercat să mă protejezi și să-mi dai un sens. Am avut nevoie de tine, dar acum am nevoie de altceva. Acum am nevoie să învăț să mă salvez pe mine. Adevărata bunătate nu este autoanularea. Adevărata compasiune nu este să te înneci alături de cineva care refuză să înnoate. Adevărata iubire, inclusiv cea de sine, necesită granițe, iar aceste granițe sunt testate nu odată, ci de nenumărate ori. Și, inevitabil, va veni un test extern, un test care va verifica cât de solidă este noua ta fundație. Este o seară de marți. Ești liniștit. Poate chiar ai reușit să citești câteva pagini din carte. Telefonul vibrează pe masă. Nu un sunet strident, ci o vibrație discretă. Te uiți. Este un mesaj de la acea persoană, un mesaj scurt, ambigu. Poate e o poză cu ceva ce v-a plăcut amândurora odată. Poate e o întrebare banală. Ai văzut filmul X? Și iată-l, testul. Primul lucru care se întâmplă este pur fiziologic. Un val de adrenalină, inima o ia la goană, stomacul se strânge, corpul tău a recunoscut semnalul și a intrat instantaneu în vechiul mod de operare. Acesta este automatismul, nu îl poți controla, este o reacție pavloviană cimentată de ani de repetiție. Imediat după, mintea începe să producă scenarii cu o viteză uluitoare. Ce vrea să spună cu asta? E un semn de împăcare? E o capcană? Dacă nu răspund, o să creadă că sunt un om rău. Dacă răspund, o să creadă că ușa e deschisă. Impulsul de a scrie un răspuns este copleșitor, un răspuns perfect echilibrat care să fie și amabil, dar și distant, care să explice totul, care să închidă conversația înainte să înceapă. Aceasta este vechea ta reacție, nevoia de a gestiona percepția celuilalt, nevoia de a controla rezultatul. Dar acum ai o nouă unealtă. Ai pauza. Simți valul de adrenalină, observi scenariile din mintea ta, simți impulsul de a ta sta. Și nu faci nimic. Te ridici de la masă, pui telefonul cu fața în jos, te duci și bei un pahar cu apă, respiri adânc, de 3 ori. Nu încerci să oprești reacția corpului, o lași să treacă prin tine, ca un val. În această pauză, în acest spațiu pe care ți-l oferi, apare claritatea. Și cu claritatea, o nouă înțelegere. Înțelegi că acest mesaj nu este de fapt despre tine, este despre el sau ea. Este o verificare a accesului. Este ca și cum cineva ar încerca o cheie veche într-o încuietoare pe care ai schimbat-o. Și acum ai o nouă alegere. O alegere care nu vine din frică sau din vinovăție.
o alegere care vine dintr-un loc de autorespect. Poți alege să nu răspunzi, nu ca o pedeapsă, nu ca un joc de putere, ci ca o declarație tăcută făcută în primul rând pentru tine. Liniștea mea nu este negociabilă. Centrul meu interior nu mai este disponibil pentru haosul exterior. Aceasta nu este răceală. Este maturitate. Este înțelepciunea de a înțelege că nu poți salva pe nimeni, dar ai responsabilitatea absolută de a te salva pe tine. Este să înțelegi că a nu reacționa este uneori cea mai puternică acțiune. Pentru că a nu reacționa îi refuză dinamicii toxice exact lucrul de care are nevoie pentru a supraviețui. Energia ta. Reacția ta. De fiecare dată când alegi claritatea în locul reacției, noua cale neuronală din creierul tău devine mai puternică. De fiecare dată când stai cu disconfortul golului fără să te grăbești să-l umpli, capacitatea ta de a tolera liniștea crește. Și încet, încet, percepția ta se schimbă fundamental. Liniștea nu mai este un gol terifiant. Devine un sanctuar. Devine spațiul sacru în care te regăsești. Devine fundalul pe care poți, în sfârșit, să auzi melodia subtilă a propriei tale ființe. Începi să te temi mai puțin de singurătate și mai mult de zgomotul care te-a împiedicat să te auzi. Transformarea nu este o linie dreaptă. Vor fi zile în care vechiul impuls va fi puternic. Vor fi momente de îndoială. Vor fi teste. Dar diferența este că acum ai o busolă interioară. Știi cum se simte claritatea în corpul tău. Știi cum se simte liniștea care nu e goală, ci plină de tine. Și ajungi să înțelegi cel mai profund adevăr al acestei călătorii. Nu ai pierdut nimic. Ai pierdut o iluzie. Ai pierdut un rol. Ai pierdut o dependență. Dar ai câștigat ceva infinit mai prețios. Te-ai câștigat pe tine. Ai câștigat dreptul de a exista în afara reacției altcuiva. Ai câștigat dreptul la propria ta pace. Și acea pace, odată gustată în forma ei autentică, devine ancora care te va ține stabil în orice furtună viitoare. Nu pentru că furtunile nu vor mai veni, ci pentru că tu nu mai ești o barcă fără cârmă. Ești portul. Dacă recunoști acest loc, acest spațiu dintre haos și claritate, scrie în comentarii un singur cuvânt: claritate. Nu pentru a demonstra ceva, ci ca o ancoră pentru tine. Un memento tăcut că liniștea ta este mai importantă decât reacția lor. Un prim pas în a declara că spațiul tău interior îți aparține. Și a fi portul nu înseamnă că marea devine brusc un lac liniștit. Valuri vor mai veni, furtuni se vor mai isca la orizont. Diferența este că nu mai ești o epavă plutind în derivă la mila fiecărui val. Acum ai un chei, un doc solid, un far care luminează constant. Furtuna poate să urle, dar tu ai un loc unde să te ancorezi. Acel loc ești tu. Această ancorare însă nu este doar o decizie mentală, este o recalibrare profundă a memoriei corporale. Anii de haos nu au lăsat urme doar în mintea ta, au lăsat amprente în țesuturile tale, în postura ta, în ritmul respirației tale. Corpul tău a învățat să stocheze tensiunea, frica, durerea neplânsă. Când haosul extern se oprește și începi să creezi siguranță internă, corpul începe în sfârșit să vorbească și nu o face întotdeauna în șoapte. Poate fi într-o zi oarecare. Ești la coadă la magazin și dintr-o dată te lovește un val de tristețe atât de profund încât abia poți respira. Nu s-a întâmplat nimic. Nu te-ai gândit la nimic special. Este doar corpul tău care eliberează o tranșă de durere veche stocată de luni sau ani de zile. Sau poate te trezești în mijlocul nopții cu o furie inexplicabilă, o furie care pare să nu aibă sursă, dar care îți face pumnii să se strângă. Aceasta este umbra ta, care nu mai este suprimată de urgența constantă a dramei externe și care în sfârșit își cere dreptul la a fi simțită. Acestea sunt momente de eliberare somatică,
Creierul tău logic va încerca să găsească o cauză imediată, un motiv. Sunt supărat din cauza traficului de azi. Sunt trist pentru că am văzut un film aseară. Dar adevărul este mai adânc. Corpul tău se curăță. Este ca și cum ai dezgheța un frigider vechi. La început iese la iveală multă apă murdară și bucăți de gheață veche. Procesul nu este frumos, dar este necesar pentru a face spațiu pentru ceva proaspăt. Aici, claritatea înseamnă să nu te sperii de aceste eliberări, să nu ne interpretezi ca pe un semn că regresezi sau că o iei razna. Înseamnă să le întâmpini cu aceeași prezență pe care ai învățat să o acorzi golului. Să pui o mână pe inimă când vine valul de tristețe și să-i spui: e în regulă, plângi acum, sunt aici. Să lovești o pernă când vine furia și să spui: te aud, ai dreptul să fii aici. Astfel, transformi memoria corporală dintr-un inamic intern într-un aliat în procesul de vindecare. Îi permiți corpului tău să finalizeze ciclurile de răspuns la stres care au fost întrerupte și înghețate de atâtea ori în trecut. Și pe măsură ce acest spațiu interior devine tot mai curat, tot mai mult al tău, vei fi supus unui test de nivel superior. Un test al rezilienței, nu doar al reacției. Au trecut poate 6 luni, un an. Te simți bine, liniștea a devenit noul tău normal. Nu mai verifici telefonul cu teamă. Ai hobby-uri noi. Poate chiar ai început să cunoști oameni noi pe o bază de calm și respect reciproc. Crezi că ai trecut peste și apoi se întâmplă. Sunteți la același eveniment social sau te întâlnești cu persoana întâmplător la supermarket pe culoarul cu lactate. Timpul pare să înghețe pentru o secundă. Prima reacție este, din nou, pur fiziologică. Un ecou al vechiului val de adrenalină, dar de data asta este diferit. Este mai slab, ca un sunet în depărtare. Există un schimb de priviri, poate un salut stânjenit, și în acea fracțiune de secundă, mintea ta nu mai intră în panică, nu mai creează 1000 de scenarii. În schimb, observă. Observă persoana din fața ta, poate pentru prima dată, fără filtrul dramei. O vezi nu ca pe un monstru sau un salvator, ci ca pe o persoană. O persoană cu propriile sale lupte, cu propriul său haos interior, care probabil nu s-a schimbat. Și în loc de furie sau frică, simți altceva. O tristețe calmă. O formă de compasiune distantă. Compasiune pentru suferința pe care o intuiești în celălalt, dar și o recunoaștere clară, de neclintit, că acea suferință nu mai este a ta. Nu mai este responsabilitatea ta. Nu mai este treaba ta să o repari. Acesta este momentul în care îți dai seama că granița pe care ai construit-o nu mai este un zid de cărămidă ridicat din frică, ci o membrană semipermeabilă, controlată de tine. Poți simți empatie fără a absorbi toxicitatea. Poți dori binele cuiva de la distanță, o distanță care îți protejează pacea. Acesta este testul final al clarității. Nu absența sentimentelor, ci discernământul lor. Nu mai ești un burete emoțional. Ești un observator înțelept al propriei tale experiențe și al experienței celorlalți. Și pleci de la acea întâlnire nu zguduit, nu aruncat înapoi în îndoială, ci cu o confirmare tăcută și profundă a drumului pe care l-ai parcurs. Te urci în mașină, respiri adânc și simți o recunoștință imensă, nu pentru că ai câștigat, ci pentru că ești liber. Această libertate se manifestă în cele mai mici și mai concrete semne interioare. Începi să observi că faci alegeri mărunte fără să te gândești o secundă la ce ar spune altcineva. Comanzi la restaurant exact ce poftești, nu ce ar fi corect sau ce ar comanda celălalt. Pui în playlist o melodie pe care o iubeai, dar pe care nu o mai ascultai pentru că era criticată. Acestea par lucruri triviale, dar sunt cutremure seismice la nivelul identității. Sunt acte de recuperare a suveranității personale, bucată cu bucată. Descoperi plăcerea de a fi plictisit. Înainte, plictiseala era un precursor al anxietății, un vid care trebuia umplut imediat cu zgomot. Acum, plictiseala este un lux. Este spațiul în care apar idei noi. Este momentul în care te uiți pe geam și observi cu adevărat forma norilor sau culoarea frunzelor.
Lumea exterioară, care înainte era doar fundalul dramei tale, capătă din nou culoare și textură. Și poate cel mai important semn, începi să simți confort în propriul corp. Nu mai simți nevoia să te cocoșezi ca pentru a te proteja. Stai mai drept. Respirația coboară natural în abdomen. Zâmbești fără motiv. Simți o senzație de acasă, nu într-un loc sau alături de o persoană, ci în interiorul propriei pieli. Bineînțeles, această nouă versiune a ta va fi derutantă pentru unii. Prietenii comuni care erau obișnuiți cu dinamica voastră s-ar putea să nu înțeleagă. Unii, în mod inconștient, ar putea chiar încerca să te tragă înapoi. Dar păreați atât de fericiți uneori. Poate ar trebui să mai încerci, ești o persoană atât de iertătoare. Ei nu o fac din răutate, o fac pentru că schimbarea ta le amenință propria viziune statică asupra lumii și a relațiilor. A menține granițe ferme și calme în fața acestor presiuni este ultimul strat de consolidare a noii tale fundații. Înveți că nu ești obligat să te explici. Pacea ta nu necesită aprobarea unui comitet. Călătoria de la haos la claritate nu este despre a ajunge la o destinație finală unde totul este perfect și nu mai simți niciodată durere. Este despre a-ți construi un centru de greutate interior atât de solid, încât nicio furtună externă să nu te mai poată smulge din rădăcini. Este despre a înțelege că golul pe care l-ai simțit la început nu era o absență a celuilalt, ci absența ta. Era spațiul unde ar fi trebuit să fii tu, dar pe care îl cedaseși. A umple acel spațiu nu cu o altă persoană, nu cu o altă dramă, ci cu propria ta prezență, cu propria ta respirație, cu propria ta curiozitate față de viață. Aceasta este adevărata întoarcere acasă. Este transformarea tăcerii asurzitoare într-o liniște plină de rezonanță. O liniște în care în sfârșit poți auzi cea mai importantă voce dintre toate, a ta. Și îți dai seama că această voce nu a țipat niciodată. A așteptat, cu o răbdare infinită, să faci suficientă liniște pentru a o putea asculta. Dacă recunoști acest loc, acest spațiu dintre haos și claritate, scrie în comentarii un singur cuvânt: claritate. Nu pentru a demonstra ceva, ci ca o ancoră pentru tine, un memento tăcut că liniștea ta este mai importantă decât reacția lor, un prim pas în a declara că spațiul tău interior îți aparține.